Boxul românesc este pe o pantă descendentă. De ce? Fiindcă antrenorii care sunt în țară nu mai au, știu eu, motivația pentru a face un lucru bine făcut. Sper, am reușit în ultimii 2 ani de zile să fac 3-4 cursuri de perfecționare cu colegii mei. Am editat niște cărți pentru îmbunătățirea și, știu eu, modernizarea stilului de antrenament. Am adus în țară de 2 ori chiar în acest an un reputat antrenor cubanez, 15 ani antrenor echipei Cubei de juniori, Luis Mariano Cosme González, care în prezent este antrenor secund al echipei Franței și care a avut niște rezultate cu un sportiv pe care s-a ocupat personal de la și vicecampion olimpic la ultima ediție a Jocurilor Olimpice, deci un antrenor care prin mâna căruia au trecut zeci de campioni mondiali al echipei Cubei, care le-a împărtășit din cunoștințele dumnealui, cu amabilitate le-a împărtășit și colegilor noștri. Poate totuși ar trebui să le acordăm mai mult credit antrenorilor români care chiar au făcut treabă bună. Da, absolut, păi se acordă credit în continuare. Eu mizez pe faptul că în prezent la loturile naționale foarte, foarte tineri, din foști sportivi de performanță, îl pot remarca aici pe Dorel Simion, Râșco Claudiu, Gheorghe Napoleon, sunt sportivi care au făcut au avut performanțe notabile în boxul amator și boxul național, în evoluțiile lor pe ringurile naționale și internaționale și care sunt preocupați de meseria pe care o practică. Ați vorbit despre acești antrenori tineri. Unde sunt cei experimentați? Cei experimentați, parte dintre ei s-au pensionat, unii nu mai și-au pierdut, dorința de a continua, motivația. Poate și din cauza acestor scandaluri care au fost în ultima perioadă. Scandaluri în box, dacă vă aduceți aminte, acum e nimic față de ce era pe vremea fraților Simion. Deci au fost scandaluri în box. În general, boxul este un sport bărbătesc și aici intervin orgolile. Și unde sunt orgolii multe, sunt și scandaluri multe. Încă o dată vă spun, banii sunt din ce în ce mai puțin și aici putem spune că ar fi una din motivele pentru care mulți și-au pierdut, să zic, interesul pentru acest sport. Este ca domnii colegii mei, domnii antrenori, rog foarte mult să studieze mult mai mult și să iubească mult mai mult meseria și să dedice mult mai mult și să înceapă inițierea sportivilor. Noi aici suferim din cauza selecției, deoarece așteptăm copiii să vină în sală, nu mergem să-i căutăm pe adevăratul campion, suferim din cauza proastei inițieri. Reginul în direct, am revenit în platou. Ce spuneți, domnul Niculici, știați de aceste conflicte care există acum în boxul românesc? Ce părere aveți? Să știi că nu suntem cu treburile astea, că de când m-am lăsat la conde antrenorat de un an jumate, nu mai am tangenți cu federația și nu știam. Și îmi pare rău că așa se întâmplă, dar nu e bine. Legat de problemele care există, să ne referim puțin la ceea ce spunea reprezentantul Federației de Box. Antrenori tineri versus antrenori experimentați. Păi ce să vă spun? Ei caută mereu să meargă pe linie cu tinerirea loturilor naționale, dar îi cunosc pe antrenorii care sunt la loturile naționale, pe Dorel. Este un fost sportiv care a dus rezultate extraordinare pentru România la Olimpiadă și la campionate mondiale. Râșcu, care nu știu de când este la loturile naționale, eu nu știu de când a apărut, pentru că nu a acumulat o experiență ca antrenor la club și nu știu cum a încercat să... Este chemat deja la lotul național să pregătească sportivi. E mare păcat că s-a renunțat la antrenorii cu mare experiență, pentru că au dus foarte multe rezultate pentru România. Una, când ai un antrenor cu experiență în loturile naționale, când a lucrat cu M și M sportivi, care i-a luat de la cadet, de la junior și i-a dus până la seniorat,
unde a participat și la mondiale, la olimpiadă cu ei, iar acum merge pe tineri. Bun, e o chestie, sunt de acord, fiind antrenor tiner, dar să stea și antrenorii cu mare experiență lângă ei. Ceea ce vreau să mai convingător, vă spun, e foarte bine că să întinerești, dar lângă antrenorul care a descoperit și a făcut, eu aș lua foarte bine, am luat antrenor tineri, dar până nu-i canalizezi, până nu-i înveți cu munca, până nu știi, are dragoste, îi place, nu-i place, aici trebuie lucrat. Luăm că e tânăr, că luăm pe... Nu, domnule, lângă un antrenor cu experiență, ca să crească 2, 3, 5 ani de zile, să crească, ca să vadă metodele, ca să facă, altfel nu, nici nu caută experiență. Merg după urechi, să pregătesc sportivii după urechi, deci nu o să scoatem performanță niciodată. Vor rămâne tot jos acolo unde suntem acum. Spunea la un moment dat domnul Vrâncean că antrenorii experimentați și-au pierdut interesul, ceva de genul acesta. Ce spuneți, domnul Bia? Nu, cred că și-a pierdut interesul. Îți dezamăgiți, probabil, antrenorii cu maestru Titi Tudor, de ceea ce se întâmplă, cum l-a înlăturat de la Federația de la și păcat că un antrenor ca maestru Titi Tudor, care l-a descoperit pe Doroftei, pe Diaconu, e înlăturat. Are o experiență de ani de zile la lotul național și antrenorii tineri, ca și eu am fost 4 ani de zile antrenor secund al lui maestru Titi Tudor. Multe am învățat de la dânsul și acum aș putea să... Chiar am și un campion mondial de juniori, vice-campion mondial, de 3 ori campion european, datorită lui maestru Titi Tudor. Pentru că am învățat meserii de la dânsul și eu am mers în continuare și am văzut rezultate și eu, alături de el, bineînțeles. Se pare că și banii ar fi o problemă până la urmă. Suntem în acest picaj și din cauza banilor. Cum ați putea explica acest fapt? Păi, Federația Română de Box, într-adevăr, salariile unui antrenor de lot e foarte mic, foarte mic. Deci nu poți să stai cu 7 milioane cât luam mai de Tudor și eu 4 milioane la lotul național. Ce e un salariu foarte mic și... Alo, domnul, dar până la urmă 3 milioane și jumate de la lot și voi 3 milioane, stai, nu 7 milioane. Parcă nu știu. 3 milioane și jumate, nu? Vă spun. Și ce vreau să mai spun? Deci chiar s-a discutat despre organizarea unui turneu de box internațional la Timișoara. Eu nu mi-am organizat turneul ăsta de box de capul meu. Am trimis la Federația Română de Box o hârtie să primesc înapoi o hârtie oficială precum pot să organizez o competiție internațională. Și am primit de la Federația Română de Box oficială că pot să organizez o competiție internațională de box. Așa că eu sunt acoperit. Nu fac nicio greșeală și nu vreau să dau un box românesc. Cum a spus domnul arbitru, că greșim noi. Eu, cu intenția Federației, cu acordul Federației de Box, am organizez această competiție. Este exact ceea ce spunea doamna Oșan. E, până la urmă, paradoxal. Da, ceva nu e regulă, pentru că mi-a dat acordul Federației de Box să organizez o competiție internațională. Deci am primit-o oficial la Timișoara, de la ei. N-am vorbit chestia asta cu domnul Vrânceanu, o să-l întreb încă o dată, domnul Vrânceanu, pot să organizez această competiție? Nu vreau să antrenor din țară să mă ia după aia la întrebări, că din cauza mea, credeam să mă gândesc, bă, de box, am luat o suspendare din cauza turneului internațional de box care l-am organizat. Aveți încredere că informația aceasta pe care ne-a dat-o doamna Viorica Oșan este corectă? Într-adevăr, nu avem voie să organizăm aceste competiții?